Așa. Bubudol, Paranormal cu MF și Blow Out a Candle. Hai că pe asta putem să le facem. Da. Bine, mai vedem. Trebuie să aprinzi o lumânare și trebuie să treacă fantoma pe lângă ea. Chiar stai așa. Hai mă, lasă schemele, că și așa trebuie să mergem peste tot în toată casa. Da, mă gândeam și eu cu... Vedem direct dacă avem aici panou. E aici. Ce cred că asta e camera? Crezi? 18 grade. Aici e. Nu știu să-și facă mine, but I hate that. Vreau eu. Am făcut slightly ajar. La ce? Nu știu, dar am auzit cum a scârțit puțin. Să-mi fac o măsurare. Și se joacă cu becul, dar nu știu unde. Da. Stai. N-ai primit cu 5? Hmm? Am cu 5. Nu știu, e prea devreme. Dar nu se joacă la el în cameră, se joacă altundeva. Cu becul. Someone is nosy. Someone is dead. I don't know. Enraged. Trebuie să fridă Bubudol și Candle. Da. Hai, să mergem. Dar mai ține ăla de temperatură cu tine. E până la mine. Nu dau niciodată. Like, decât dacă nu am pe niște... S-a jucat aici cu becul. Uite-te la întrerupător. Are. Bă, dar te mai joci mult în casa trecută. Asta. Stai să nu mai știu care nu putea să interacționeze cu... Asta. Adevărat. Yama, parcă. Yama sau Yuri, una din două, parcă. Ia caută pe Google. Caută pe Blair Wiki. Hehe. Are Ghost Storm. Gata-l. Ba nu. Deci... Este strigoi sau poltergeist. S-ar putea să fie poltergeist, că a interacționat cu foarte multe chestii. Eu zic poltergeist. Mai avem un singur din ăsta să fridă Bubudol. Și avem sanity-ul la maxim. Hai să verificăm camerele de aici de sus, să vedem dacă e Bubudolul aici. Dacă e, perfect. Dacă nu e, ghinion. Nu știu ce trebuie să aibă, dar mă rog. Ce faci, mă? Generatorul. Bro. N-am mai generator, bro. N-am mai generator. Ce? Fire e ghost-ul cannot interact with map-specific electronic objects like the car alarm or telephone to create sounds. Da, mai era una.
Da. Mă rog, oricum nu ne interesează că nici n-aveam opțiunea, Nati. Lasă așa, treci peste. Hey, so I know it looks very scary, but like we kind of have to go in ca să dăm free la Bubudol și să-i facem și poză. Da. E, știi ceva? Dacă murim... Aia e. S-au dus ok, te mergi toți bani, hai. Oh, well. Another day of... Ah, uite Bubudolul. Mamă, perfect. Afară. Trebuie să-i fac și poză. All hail the Bubudol! Ce? Nici freezing, nu trebuie spirit box. Sau Spirit. info. Not gonna happen. Pe care e 5. Mă, e poltergeist, că a interacționat cu prea multe. N-are cum să fie altceva. Yeah, but on the activity it said 5. Dar nu contează, tot are activitate. A interacționat cu multe. Și cu mașina, și cu becul, și cu ușa, și cu de toate. Cu ce n-a interacționat? Și cu lumânarea. Cu prea multe. A fi lumânare? Da, e poltergeist toată ziua, dă-l în pisici. Uite câte are. Prea bun. Aha. Yay! Mai trebuie de 3 ori chestia asta. Mm. Care este? Care e Mulberry Lane? Ce e aia? Da. Câte camere are? 16. Are mai multe decât orice mapă pe care am jucat-o până acum. Cred că e aia în care ai murit tu, by the way. Nu, aia e... Still, Ăla e Stillhouse, da. da, are același număr de cap. Oh, well. Ok, ar trebui să putem să facem astea, că e free de Bubudol, Trigger, Trail, Camera și Witness Ghost Event. That's if the ghost actually interacts. Da. If not, then fuck it and fuck it. Deja s-a dus una. Nu e aici. I was so sure era jos. A prins apa undeva, cred că la bucătărie, mă rog. Când a apărut? Nu știu. Nu vreau să știu. Chiar ieși afară. Nu, Acum. nu. Intră. E jos. A apărut sus. Nu știu, eu m-am dus cu power-ul jos. În partea aia de acolo. Cred. Bro, doesn't seem to... Ce? I did not like that and I think most Oh, they want
Bă, nu știu dacă are, I don't know. Bro, look at the activity. E aproape de 10. Da. S-a dus maxim până la 8 deocamdată. Deocamdată. Well. Avem ceva până acum? N-avem, nu, că n-am găsit camera. Fac pariu pe orice turiști mi arată că e partea aia bântuită din spate. Da, posibil, probabil. Oh, well. YOLO. Mai aprinde mult apa? Ia vezi în bucătărie. Aici, frate. Ok, atunci aici. Nu are cum să ieșim aici. Nu știu. Iată cum. Asta e tatăl Viorica. Are stresul. N-are MF5. Yeah, that really was something indeed. Nu am pus trail camera pentru că m-a speriat și am fugit. Dar, da. MF5 nu cred că avea pentru că a apărut în cameră și nu s-a dus până la... Păi da, our sanity sucks pentru că am rămas înăuntru. We are really cooked. Da, ceva. Ei, măcar nu vrei să căutăm ultravioletul. De ce? Că nu are nimic. Nema. O să iau eu sare, pentru că n-am ceea ce să iau. Bine, aș putea să Ce iau am făcut cu crucifixul să cartea? fac. What? Unde mi-au dispărut? L-am pus în cameră. Right. Oh my god, Mișu. Revenind. Sare. Spirit box. Am altă sare. Mai merge una atunci. Hai. Și am luat și crucifixul să-l punem în caz de orice. Hai repede. Bro, look at him, so ugly. A scris în carte. A încercat să dea hunt și a ars crucifixul. Bine înăuntru. A încercat să dea hunt și a ars crucifixul, bro. Uite-te la perete. Uite-te la perete. Am uit. Ce? Uite de la Hunt. Ce? The Hunt sau... Cred. I'm not sure. Dar a încercat să dea hunt pentru că a ars crucifixul. E prima oară când mi se întâmplă asta. Bă, și nici măcar n-am avut ăla să... Da, uite-te și tu cu freezing tempo dacă tot, că ești ai un dulap lângă.
La cât e? Nu ieși. Nati, e Era ok, că e aceeași cameră. Nu trebuie să ieși din dulap. 10 grade și scade. Da, e mult 10 grade. It's still the start of the game, da. Oricum n-avem nevoie de freezing, de fapt. Nu. Nu. Are spirit box. Ia mai întâi. Stai, nu ieși. Bro mi-a zis să mă ascund. Mie mi-a zis să mor. Ah. E la ușă, vină mai în față, că e la ușă. I saw him. Mama a intrat în ușă, a băgat capul în ușă. Bă, noi mai ieșim de aici. Vai, Doamne. So, I have an idea. Cred că s-a terminat hunt-ul. Nu știu, tu ce auzi? Aud spirit box-ul tău. Am mai dat. Atacă, că ne bate inima. Uite-te la perete. Mă uit la perete. Ok. Încă e aici. Eu și așa n-am lanternă la mine, așa că eu nu-mi dau seama. Do we make a run for it? I'm too scared to. Hai, repede. Târziu. Ce târziu, mișcă-te. Fugi, shift, girl. Nu am shift. Hey, that was the second hunt we survived today. Be proud of yourself. Și tu n-am pus trail camera, băga mi-aș picioarele. Why is mine? Pentru că eu am băut-o din aia de aia. Oh, fuck. Are a avut activitate la 10. I wonder why. Na, frate. Anyway. Dar e via, mă. Da, pune geama și let's go. Bă, ce făcea avut la Spirit Box? Ce? Ia mă, la Spirit Box. A făcut roar. Era demon. Poftim? Adică avea freezing? Păi da, am pus 3 din alea, ce ai? Înseamnă că am găsit 3 evidențe. A scris în carte, mi-a răspuns la Spirit Box și Avea ce... două componente, trebuie să aibă freezing, dar noi ce am avut în freezing? Nu știu, ce are Yama? Ia uite-te la Yama. Dă-i pe Google. Yama Blair. SLS. Ai zis că are SLS. Pentru că avea SRS. What? I saw it, literally. Bă, dar ți-am zis că am prezințire că e ceva demo. Da, dar totuși... Deci la Spirit Box a vorbit că mi-a și scris. I'm not crazy. Da, dar nu s-a schimbat camera. I don't care. A scris în carte. A Păi scris în este carte. scris în carte. A scris Scris în în carte. carte cu demonă. Da, mă, dar lasă-mă puțin să mă fierb aici. Deci a scris în carte, deci aia e 100%. În Spirit Box, dă-l în pisicii mei, că mi-a și scris într-o parte acolo, așa ataca de 15 ori, trecând peste chestia asta, și dacă tu l-ai văzut cu SLS, înseamnă că avea SLS, dă-l în pisici, ce doamne asta, mă. Crazy work. Am fi avut un fantom, aia e. Am uitat câte mai am de luat. Mai am de luat în top 6, so that means
Încă 2 runde. Oh, well. Dar trebuie să le facem pe toate 3. În ambele runde. Which I don't know if it's gonna happen. Da. Bă, nu m-a omorât demonul de data asta, îți dai seama? Da, n-ar fi, îți dai seama. Înțeleg că mare pe Crasue is more likely to do ceva gen să apară cu cât sunt mai multe lumânări din alea aprinse. Da, da, asta să nu aprinde rumână și ce zici. Ne trebuie sub un grad, ghost event și să fac poză la Burning Crucifix. Ce proastă să stai. Ce? Ne-a dat burn la crucifix, nu? Da. Și cine hates crucifix? Da, dar toate dau burn. Și există o șansă extrem de mică ca ăla demonul să ignore crucifixul. Stai mai că așa m-am jucat la minte. Nu e aici. Nu e aici. Ăla, acum nu știu unde e camera lui. Dar aud că scârție chestii pe aici and I do not like that, I'm not a fan of that. Well, hai jos. Nu, stai. Avem camere, bro. Nu uităm de tot. Nu știu unde se joacă cu Lexul ce. Aici. A aruncat o pisică. Ce om rău. Ok, bro. Ne-a închis ușa la cameră. Are MF3. Anyway, asta e camera, nu? Și le telefon. Nu? I'm fine right here. Îmi place dulapul ăsta, că e foarte mare și spațios. De ce nu cu chestii, bro? Are cu chestii. Nu-mi place. Nu mai îmi place mapa asta. Nu cred că am nevoie de banii aia și de ce mai primesc. So, how do I tell you this? S-a buguit cartea sub covor and I can't take it. Anyway, let's get out of here. Trebuia să prindem becul, nu? Ghinion. Nu se mai întâmplă. Pe mine nu mă deranjează că eu văd ceva, dar totuși... Dar și eu văd, că mi-am luat ăla. Faza e că o să... Păi ni se duce SNT-ul repede pentru că sunt toate becurile stinse. Are Ghost Orb. I see them. Sunt multe. A dat drumul la radio. That's so silly. I'm sorry. Bro. Băi, dacă are copyright. Băi. Poate filmezi. Not again. Bro, come on, at least astea sunt interesante, ok? So, we need Poltergeist because Poltergeist is the one. Da, chiar s-ar putea să fie. Sau nu? Păi ți-a dispărut cartea. Nu mi-a dispărut, s-a buguit în covor, știu sigur. Că dacă pui...
carte peste covor, acoperă covorul cartea. Nu e. E poltergeist, da. Da, you know what, I'm not actually gonna go back in there, so we're good. Stai să fac poză la... n-am luat bubudol, never mind. Yeah, you can go. Hell no. Sorry, bro. Mai fac testul ăla să mă las. Da, nu, lăsând. Vezi? Era bine. Păi, at this point, ne dăm seama după cum se comportă, frate. Dar și-au bătut joc runda trecută. Ghinion. Eu nu mi-a fost să-i drept unghiul ăla, efectiv. I saw it, mi-a chivit pe ei. Și-au putea seama că, bă, stai așa că am greșit mai identity, sunt trans, nu... S-a făcut... Ce mi-au auzit urechile? Poftim? I don't know, Joel. Anyway, da, nu mai vreau harta aia, nu-mi place. Da, I'm going back to mapa în care ducem mor. Going back to Honolulu just to see that Maui Waui, that Maui. The Revenant has the slowest, merge cel mai încet dintre toate fantomele și merge repede atunci când te vede. Fai scor râde la parabolic under 30 de stați. Râde la parabolic, wow. Vreau Da, zice, stai așa. hi, eu treci pe prostul ăsta. Hai mă, E Nati, aici, e. Nu fantoma. going back to Honolulu just to get that Maui Waui, that Maui Waui. Revenim. E pe hol, cumva? Might be. Don't know. Unde mi mai fi? Mie mi-arată aici. Aici. Pe holul ăsta. Da, din nou, e prea devreme ca să-mi dau seama cu temperatura. Ia, deschide. Da. Ok. Are să lăsăm. Ai venit câteodată? Are să lăsăm. Ah. I have to check twice now. Da. E poltergeist. Hai, ba, interacționa cu o ușă. Are Ghost Orb. N-are, nu e. Hero, Volt sau Raid. Păi da, nu mă duc eu și pun sarelul ăsta. E real. Am apăsat. Ok. Trebuie să scrie în carte și atunci e Hero. Și Vultul are nevoie de MF. Posibil, probabil. Oh, sorry. Sorry, bro. Yeah, I Nu-mi see place him. lucrul. Anomalie detected. Bă, tu ești sigură că nu m-ai văzut pe mine prin perete? Nu erai tu mai că prin perete, că tu erai lângă mine. Ok. Pune-i sare. What are you Păi waiting? trebuie să o pun acolo. Nu, ce nu acolo, trebuie să mai pe hol. Păi și tu te. Singură? Ai Hai, uitat bro, cum ați mișcă-te. Pune acolo. Nu mă lasă. Dă-mi o mie repede. Na. Gata. Hai, afară. Stige și bec. Stai așa.
Că vedem MF-ul pe cameră, eu nici nu mai intru acolo, vedem MF-ul pe cameră. Prevent the ghost from hunting with a crucifix. Păi dar nu-i pun eu crucifixul acolo. Ia, stai că mă duc să-l pun chiar. Păi da, dă-l în pisicine ea. Who does Păi things? nu prea funcționează așa. Că trebuie să ai și sanity-ul rău, să știi. Poate e fantomă fițoasă și, de fapt nu fițoasă, poate e din aia care atacă când vrea, la orice sunet. Bro, eu l-am pus acum, nu știu. Mamă, suntem în 2026 și știam în tabăra în 2027. Dar și noi am vorbit la engleză despre tabără. Că trebuie să planifici de dinainte. Dar faza e că gen o să fim puține persoane, o să fim gen maxim 10 și asta dacă vine toată lumea, ceea ce înseamnă că o să coste foarte mult. So I don't think I'm going, I don't know, nu știu. Că e gen Unde? în România. E Dar un nu- tabără în Corea. Ah, wow. Te duci? Păi, nu știu, frate, că în primul rând trebuie să intru pe ăla să mă uit când e și în al doilea rând mi-e cam frică să mă duc singură. Păi da, vin cu tine dacă te duci. Dar trebuie să-mi zici prețul. Vii cu mine și stai așa să mă uit. Dar vezi că eu nu știu un pic de corean, așa că te descurci. Băgăm translate, nu-i problemă. Mm. Dar vezi că nu funcționează WhatsApp-ul acolo. Da, nu, e ok, că am mai fost în țări din astea în care nu merge WhatsApp-ul la ăștia. Nici Google Maps, nici nimic. Trebuie să-ți iei aplicațiile toate. Ghinion. 27 aprilie 2027, peste un an și ceva. Sosire pe 11 mai. Adică 2 săptămâni, by the way. E 2 săptămâni tabăra? Da. Vârsta Mami, minimă 18 ani. nu putem. Minorii pot participa doar însoțiți de un adult. Nu pe fratele și pe Ioana, nu e problemă. Dar chiar poate să vină fractul cu noi. Și cu Ioana, că sigur nu vine. Da. Așa, opțiunea 1, Naju, provincia Ceola, 7 nopți. E doar 7 nopți? Mamă, gata, nu mai dau. Am și mai mult. Nu mai dau informații critice aici. 2 mese pe zi. Da, raid când a călcat în sare și nu s-a n-a făcut nimic.
Da. Going back to Honolulu just to get that memory back. Prea bune, prea bune. Faza e că taberele internaționale sunt foarte, foarte expensive. I mean, practic e ok, pentru că include și atelierele alea de gătiri și îmbrăcămintea tradițională, plus mâncare 2 mese pe zi, cu cazare la hotel și în casă tradițională. Ok, atunci hear me out. A, ba nu, că... Da, ok, never mind, never mind. Și apoi biletele de avion care sunt între 700 și 1200 de euro. Atât de nu. mult? Păi e Asia, frate. Damn, nu mă așteptam să fie atât de mult biletul. Adică da, mă așteptam să coste ceva, dar nici chiar așa, I don't know. Păi asta e chestia, că dacă vrei să mergi în Asia, cazarea e problema, ultima problemă pe care o ai. Mm. Nu ți-ai pus itemele sau? Ba, Ah. cred că da, nu știu. Eu am apăsat acum. Și cu ăstea care sunt cursanți la Academie au cum se zice? Reducere. Nu au reducere. Sunt primii care pot să voteze dacă merg sau nu. Mm. Și trebuie să votăm până pe 5 martie. Nu e aici. Aplică. Bugudol. Nati se aude foarte, foarte tare de la tine. N-am schimbat nimic, e pe 30, mai jos de cloche. I mean, ești la tot, practic, sau? Da, dar nu se aude de la mine, că eu am căști. Păi asta e chestia, că ești tu lângă calculatorul meu din telefon. Ah, telefonul, da. Eu l-am încărcat. Aici. Hmm? Bucătărie. Would you look at that? Ah, trebuia să stau cu MF-ul. Oh well. Asta mergea. Hai, micro. Going back to Honolulu. Ce? Nu credeam că fiu așa obosită la ora 10. Nu e ok. Hmm. Mamă, deci Nu, bate ok. vântul afară într-un hal, e wild. Ce? Bate vântul afară extrem de tare. Da. A scris. Da? Deja, wow. M-am uitat și pe una tare. Well, măcar știm că am nimerit camera. Da. Asta e să știu ce s-a tăiat de pe listă. Ce? Ăla cu trigger trail camera. Aha. Ghost Orbs n-are. Deci nu e hero.
Ne mai trebuie Ghost Event și ăla cu stanul nu o să se întâmple. Uite, o cheamă Patricia. Patricia Catherine. Papi mentioned. Aole. Fantoma. Oh, it's a girl. Damn. Da, vezi? Găsesc cumva toate becurile de aici. Da. Ah, Ce-am pe țară sau a călcat în sare. I don't know. Stai, nu pleca. Actually, nu pleca. Mamă, deci se aud sunete de la mine, gen de afară, și mă sperie rău de tot. Ce faci, mă? Auzi, stai și tu cu MF-ul. Nati, plouă afară, cumva? La noi? Da. Ah, wow. Noi să ne începe de la început. Că nu știam de ce se aud gen stropi. I was confused. Anyway, n-are treabă, putem răspunde până acum, dar împifici. Nu știu, eu mă fui la 12. Auzi, încearcă să aprinzi un bec, puțin. Am încercat. A stins lumina? Bro. Păi, știi ce n-am încercat? Nu știu ce n-am dat în mașină. Tocmai aici n-am văzut. Nu. Sunt la mașină. I mean, what else? Well, sus, freezing. Right. Pornit apa. Nu știu, n-aud. Da. Nu știu, avem. Well, o să mă duc și o să-i pun crucifixul în bucătărie. Și o să stau aici și o să campez. Și o să aștept să se întâmple ceva. Bun. E ok că face minuni ăsta, dacă e ceva. Dar vezi că avem și în astăzi, deci... A, nu știu de ce să ne timp mai repede. Alright. Are solusul e aici, jos. A, că e și afară atunci. Că avem tot. Ba nu. Ba da. E și aici. Da. Ah, fucker. Bine că am scos eu. Prea bune. Ce? Am test la fizică, nu știu nimic.